Vorbească cineva. Ce se întâmplă? Un narator. Hai, Roxana. Sunt doi colegi de meditație care merg împreună la meditație, iar Răluca este la început. Bă, parcă facem aici parada, mă. Stai să le luăm, că stai să gândească întâi, ca să nu le... Facem bună mică, la ceremonia. Raluca este iubita care îi surprinde pe cei doi și este foarte geloasă pe Adina, pentru că crede că i-a furat iubitul. Și acum poți să intri? Gata, hai. Ce mergi, mă? Ce ăsta pe scară? Dar nu puteți că mi-a dat de meditație și... Oare, domnule Alice, mă, ce faci? Trebuie să răspunzi frumos. Mă, stai puțin, Raluca. Mai mult că el. Raluca, stai să te explic. Deci, noi mergeam la meditație la domnul Ianicescu. Suntem prieteni dintre a doua. Înțelegi? A, bine. Oh!